Păi decât să am un bărbat să mă bată sau să fie prea gelos, mai bine un bărbat care îmi oferă tot ce e nevoie la o femeie, mai răruț ne întâlnim și atunci ne este drag mai tare unul de celălalt. Deci aici intervine Nicolae Guță, da, în viața ta. Toată lumea vă știe încrâncenați, toată lumea vă știe la televizor, unul pe o canapea, celălalt pe altă canapea, țipând unul la altul, urlând unul la altul. Acum nu știu dacă e bine ceea ce zic, dar știi că emisiunile mondene care erau pentru rating, show-urile alea cu vorbi deplasate, cu înjurături, cu alea mai erau și regizate. A spus ca o telenovelă. Exact. Telenovela favorită a românilor. Exact. Primul moment cu care eu am făcut contact cu tine a fost cu tine într-o ambulanță aproape leșinată. De ce ați simțit nevoia să veniți la televizor? Am făcut niște contracte, bineînțeles. A fost altele la mijloc. Când vă întâlneați acasă, erați pur și simplu prieteni? Seara ai fost la o emisiune, iar a doua zi, toată țara a asistat cum mascații te-au ridicat. Și atunci s-a derulat în mintea mea o răzbunare pentru băiat. Și pentru treaba asta am fost condamnată la 4 ani și jumătate de pușcărie, am făcut 4 zile în arest. Trebuie să-mi mulțumească și ar trebui să-mi roage de sănătate că datorită mie are acea vilă care o are acum. Și eu atunci Guță i-a dat vila care este în Popeșle Ordeni. Deci a existat un preț al iertării. Un preț, da. Am văzut câteva semne ale tale pe mână. Da. De unde sunt? Când ea a apărut, televiziunea parcă nu era pregătită să o primească. Ușor, ușor s-a ridicat din propria țărână. Nu a fost doar o simplă soție. S-a dedicat televiziunii și a devenit ea însăși un personaj. A fost mai mult decât nevasta lui Guță. Lumea, deși a criticat-o, a ajuns să o placă. I-au reținut frazele. Și cumva, deși foarte contestată, pentru că e prezentă în scandaluri, a ajuns să fie doar Narcisa. Ne-am gândit că în spatele unei femei extrem de explozive trebuie să fie o poveste de viață. Întotdeauna cineva care reacționează trebuie să aibă o poveste, nu? Întrebările care nu au fost puse, răspunsurile care nu au fost aflate, femeia care nu a fost niciodată întrebată ce a simțit dincolo de scandalurile televizate, o să le aflați acum. Bine venit, Narcisa! Bine v-am găsit și mă bucur pentru această invitație. Oamenii să mă cunoască în adevăratul sens al cuvântului cum sunt eu în viața mea reală. Pentru că la emisiuni și ce a fost în viața mea pe tot parcursul anilor, a fost și niște chestii care au fost adevărate, dar să zic 50% au mai fost și regizate și vreau pe această cale, dacă tot m-ai invitat, să-ți răspund sincer și așa cum sunt eu în viața mea reală. Și când mergem în copilăria ta, unde ne ducem în copilărie, Narcisa? În copilăria mea pot să zic în felul următor, că într-adevăr nu mă laud sau să vorbesc ceva care nu mi-aparține, sincer. În copilăria mea a fost ca eu să am parte de o copilărie cât de cât ok, adică fără lipsuri puternice. Am dus o copilărie, zic eu, ok, nu am avut lipsuri și am fost și sunt ultimul copil al mamei mele și eu am fost cea mai răsfățată dintre surorile mele. Eu mai am 3 surori. Și fiind cea mai mică, tot ce era mai bun în casă și tot ce se pregătea era pentru Narcisa. Unde mergem cu copilăria? În ce sat? În ce oraș? Eu sunt normal din Focșani, dar tatăl meu biologic este din Bacău. Ai crescut cu mama și cu tata? Nu am crescut cu ambii părinți, dar s-au despărțit când eu aveam câteva luni, să zic 6-7 luni. Și în acel moment Dumnezeu i-a trimis mamei mele un bărbat, vreau să zic foarte, foarte bun,
un lăutar renumit pe timpul acela, care m-a crescut cu tot ce a putut el mai bine și mai frumos. Mi-a oferit tot ce avea nevoie un copil. Casa copilăriei cum arăta, îți aduce aminte? Da. Aveam un apartament cu 3 camere, stăteam la partier și era întotdeauna veselie în casa noastră, pentru că tatăl meu, care m-a crescut, nu cel biologic, era lăutar. Și îți dai seama că la noi în casă era întotdeauna muzică, armonie și petrecere. Și tatăl natural a apărut vreodată în poarta casei să te caute? Da, a apărut, dar nu vreau să discut acest subiect, te rog frumos. Vreau ca să rămân așa, în umbră. Ai preferat să-l lași pe tata în umbră? Nu-l las pe el în umbră, dar vreau să recunosc adevărul pur care este. Tatăl meu, vitre cum ar veni, m-a crescut de la 6 luni, 7 luni. Și el nu mai este, scuze, nu mai este printre noi, Dumnezeu să-l ierte, a decedat. Tata de ce v-a lăsat? Ai aflat tatăl tău natural? Nu s-au înțeles. Tatăl meu fiind un bărbat așa mai șucar, mai carismatic, a avut lipici mai mult la gagicuții și nu s-au înțeles. Mama mea fiind geloasă, nu a mers relația. Tu cu el ați mai reușit de-a lungul vieții voastre să vă mai apropiați? Da, am reușit, ne-am întâlnit. Eu în copilăria mea am mers foarte des la Bacău, dar eu am stat mai mult cu bunica mea, separat, el stătea cu familia lui și cu actuala lui soție. Deci când mergeai la tata, nu stăteai în casa familiei lui? Nu, stăteam, mergeam în vizită, dar mai mult cu bunica mea am stat. Bine, și asta nu contez că am stat zi de zi sau ani. Nu, mergeam așa, să zic, o lună, 2 săptămâni, iar mă întorceam la mama la Focșani. Și ai simțit iubire din partea tatălui? Nu. Poate el mă iubește așa în sufletul lui, dar n-am simțit-o. Eu, personal. Eu sunt o fire deschisă la vorbă. Și îmi place să recunosc adevărul. Pe mine iubirea și căldura paternă am simțit-o de la omul care m-a crescut. Și nu pot să nu-i duc numele sau să nu vorbesc despre el. La noi în Focșani, lumea îl știa de Nicu Boabe Boabe, pentru că el a scos o melodie pe timpul acela, nu știu dacă mai și aduce lumea aminte, Foaie Verde Boabe Boabe, era o piesă de asta. Și el, venind în Focșani, așa a rămas porecla. Ai o amintire puternică din copilărie pe care ai vrea să le împărtășești, referitoare la familia ta? Ceva ce te-a marcat? Ceva ce m-a marcat, sincer, a fost când eram în clasa 8-a, aveam 14 ani, am fost la o petrecere și acolo l-am cunoscut, bine, nu știam eu decât, aveam 14 ani pe primul meu soț, care, ce să zic, încet ne-am cunoscut, m-a invitat pe la el și s-a întâmplat chestia ca să mă dezvirginez. La 14 ani? Și un pic. Tu ai devenit femeie la 14 ani? Aproape 15 ani, 14 ani și 8 luni. Nu a fost prea devreme, pentru era un copil. Da, dar nu a fost intenția mea. Deci aici vreau să fac o paranteză. Eu fiind copil, mergeam cu ghiozdanul, da? Hai să ne întâlnim, să râd. Cum era pe timpuri, na? Și s-a întâmplat chestia asta și asta este. El câți ani avea? El 20. Și tu 14 ani? Da, bine, asta e caz închis, nu vreau să-l dezvolt. Este caz închis, dar tu ca și copil, cum ai perceput toată asta? Pe moment nu am realizat, apoi mi-a părut rău după ce am văzut cum stă viața și fiecare în viață avem, cum să zice... Crucea lui? Da, crucea lui, dar pe undeva eu în viața mea reală, ca să o zic pe aia bună, m-am ferit de oameni când face rău și câteodată chiar eu singură mi-am făcut rău. Și asta o recunosc. Și aici ți-ai făcut tu rău? Da, pentru că eu eram un copil, trebuia să merg la școală, nu să merg să mă întâlnesc cu fete, cu băieți,
cu anturaj, da? Trebuia să merg la școală. Nu știu, eram invitat acolo, nu știu, a fost, da. Într-un cuvânt, la noi, la romi, bine că nu sunt dintre aia cu tradiții, dar, ce să zic, na, eu nu eram, cum să zic, o femeie matură pe timpul ăla să gândesc, mă, ce se poate întâmpla. Am zis că o petrecere și una alta și de acolo s-a întâmplat chestia asta. Presupun că atunci a trebuit să te măriți imediat. Da. Și te-ai mărita la 15 ani. Cu tradiții, cu nuntă? Da, da, bine, îți dai seama că a fost ceva așa, cum să zic, rapid. A fost nuntă, a fost cununie, a fost. Dar și chestia asta când mi s-a întâmplat, tatăl meu, vitreg, nu a fost de acord, îți dai seama. A fost niște scandaluri, a fost mai multe chestii. L-a dat la poliție, a fost multe. El a fost arestat, că eu eram minoră. Deci a fost arestat, da, inițial? Da. Și apoi l-a iertat? L-am iertat că am zis, na, că la noi, la rom, când ești cu cineva de domnișoară, zici că, mă, e normal să ții de acel bărbat. Așa e gândirea mea după familie, da? De domnișoară cu bărbatul cu care ești, să trăiești cu el până la sfârșitul vieții, pentru că majoritatea mătușelor mele, familia mea, chiar așa sunt. Doar cu primul bărbat care l-au luat, așa e tradiția în familia mea. Deci dacă proiectăm acum imaginea ta la 16 ani, viitorul tău era acolo, la Focșani, da, nevastă, cu mai mulți copii, lângă acest bărbat. Dar te întreb acum, din acea amintire plăcută a copilăriei fericite, când ai devenit nevastă, cum ți s-a transformat viața de nevastă? Tot într-una fericită? Nu neapărat fericită, pentru că acel om, nu vreau, ți-am zis, nu vreau să discut prea multe despre el, era un om, cum să spun eu, era foarte gelos, înțelegi? Și un om posesiv, să zic așa. Și el, cu ce a trăit el până în acel moment să mă cunoască pe mine, a avut în viața lui femei mai ușoare și el credea că și eu sunt tot așa și mă gelozea inutil și mă împunea niște vorbe așa ca să eu să le am în cap, adică să fiu cu minte, să fiu la loc. Bine, mi-au prins bine mie lucrurile astea. Că 6 ani de zile școala asta am făcut, o seară de seară, îmi spunea, n-ar trebui să fii cu minte, să în viață sunt... Bine, chestiile astea mie mi-au prins bine, sincer. Acum, dacă dau timp înapoi, în poziția asta în care sunt eu, cu demnitatea mea care o am, o am poate și datorită acestui bărbat, chiar dacă a fost posesiv și foarte gelos, mi-a prins bine unele chestii. Adică ca un fel de școala vieții m-a învățat. El era mai haladit, era mai mare, era șmecher, cum era pe timpul ăla, îți dai seama. Avea casă, avea... Era un om la 20 de ani, dar pus pe picioare, înțelegi? Nu era fraier, era mai un fel de șmecheraș prin oraș, înțelegi? Dar tu fericită erai? Sincer să zic, atunci nu deosebeam așa fericirii de bărbat cu fericirii de copil. Eram confuză într-un cuvânt, dar nu aveam cu ce să compar, pentru că eu orice făceam era mama lângă mine. Orice făceam era mama lângă mine și treceam toate lucrurile astea într-un fel ușor, știi? Că... Gelozia, posesivitatea se transforma și în violență? Era și violent? Da. A fost foarte violent cu mine. A fost. Păi și cum ai perceput tu violența ca soție? Păi tocmai că violența asta care eu am îndurat-o, pe mine, pe parcursul vieții m-a întărit, m-a făcut de asta puternic așa și nu mă doboară nimic. Eu sunt foarte puternică. Datorită că tot ce s-a întâmplat în viața mea, da? Cu acest bărbat. Am învățat niște lecții bine punctate. Eu știu să fac deosebire între bine și între rău. Și eu când l-am luat pe Guță de bărbat și Guță mi-a oferit totul pe tavă și nu mă bătea și nu mă jignea, decât pleca de nebun. Mă înșela. La un moment dat nu m-a înșelat de la început. Eu atunci am pus în balanță bărbații ăștia doi și am zis așa. Păi decât să am un bărbat să mă bată sau să fie prea gelos, mai bine un bărbat care... îmi oferă tot ce e nevoie la o femeie, mai răruț ne întâlnim și atunci ne este drag mai tare unul de celălalt.
Adică tu spui de fapt că ai ajuns să înțelegi binele pentru că ai văzut la început de viață mult prea tânără rău. Da. Și nu accept omul violent și omul posesiv. Nu suport. Deci eu probabil că și de atunci, de când am fost în căsnicia asta, eu nu suport în viața mea de zi cu zi un om posesiv să mă jignească. Nu că sunt eu cea mai deșteaptă sau cea mai tare sau îmi dau aere. Nu! Eu prefer să stau singură și am dovada reală. Că eu am ani de zile care am stat singură după Guță care s-a venit și a făcut viața. Sunt cu el în relații doar despre copilul nostru. Vorbim așa când este cazul. El este cu viața lui acum. Dumnezeu să-i ajute. N-am nimic cu el. Am un copil cu el care eu îl respect datorită băiatului. Și de asta zic, înțelegi, eu am devenit în momentul ăsta care eu nu mai supăr absolut nimic. Dacă copiii mei sunt sănătoși și eu, restul nu mai contează. Îți aduci aminte cum te-ai salvat din căsnicia aia? Care a fost momentul ăla când ai spus? El la un moment dat a mai avut niște greșeli cu alte persoane și a fost reținut vreo câțiva ani mai mult. Și atunci eu l-am cunoscut pe Guță. În timp ce el era la pușcărie? Da. Deci aici intervine Nicolae Guță, da, în viața ta. Tu erai divorțată? Da, eram divorțată și trecuse mulți ani, deci au trecut, am stat cu el, am mai stat vreo 5-6 ani și după el a fost reținut pentru o pedeapsă mai mare. Ce a făcut? Nu mai intru în detaliile astea. A avut un scandal cu cineva și na, a avut o pedeapsă mare. Deci era un om violent. Foarte violent. Nu violent, foarte. Spune tu că l-ai cunoscut pe Nicolae Guță. Îți aduce aminte cum te-ai întâlnit cu el? Da, pe Nicolae Guță l-am cunoscut la o petrecere. Ne-am cunoscut la o nuntă. Și acolo i-am dat eu dedicații și una alta am mai schimbat o vorbă, două acolo. I-am dat dedicații pentru mama mea, familia mea și el mi-a zis, mă, Narcisa, chiar ești o femeie așa simpatică. Cum mi-a zis el acolo, să-i las numărul de telefon, știi? Și am lăsat numărul de telefon. Și nici nu m-am gândit că el mă va suna. I-am lăsat numărul și după aia am început să vorbim așa. Am vorbit o lună de zile așa telefonic sau nu mai știu cât. Și pe aia ne-am reîntâlnit față în față. Și de atunci am rămas împreună. Și ați rămas împreună ani. Da. Înainte să fie rău, a fost bine. Foarte bine. Toată lumea vă știe încrâncenați, toată lumea vă știe la televizor, unul pe o canapea, celălalt pe altă canapea, țipând unul la altul, urlând unul la altul. Dar trebuie să fi fost și bine. A fost, trebuie să recunosc. Și vreau să remarc aici ceva. Acum nu știu dacă e bine ceea ce zic, dar știi că emisiunile mondene care erau pentru rating, cu înșelatul era pe bunic, m-a înșelat Guță, dar show-urile alea cu vorbi deplasate, cu înjurături, cu alea mai erau și regizate. Trebuie să recunosc lucrul ăsta. Pentru rating, pentru că așa era momentul atunci. Ăla. Da, trebuia ratingul să fie sus de tot, pentru că eu, când trebuia să apar eu la Canal D sau la Antena 1, putea să vină cea mai mare vedetă a României, dacă era vorba de Narcisa și de Guță, să refuza tot pentru noi. Păi noi am făcut show de show luni de zile, zi de zi, zi de zi, zi de zi. Ați fost ca o telenovelă. Exact. Telenovela favorită a românilor. Exact. Lumea nu mai pleca la servicii și ardeau mâncarea pe aragaz. Multe femei mi-a zis pe calea asta, dacă mă aude, vă pup, vă iubesc. Deci, să luăm de la capăt. Ați început să apăreți la televizor. Spui tu că problemele existau în cuplu, el începuse să te înșele. Da. Și ați început să apăreți la televizor. Dar până să apăreți la televizor... Hai să-ți mai spun eu ție ceva referitor la înșelatul ăsta. Să știi că Guță nu înșela neapărat cu inima. El este și un pic alintat așa mai... Era, adică acum nu știu, că sunt atâția în care nu mai suntem împreună. Mai copilăros. El lua totul
totul ca pe o copil, ca pe, nu știu cum să zic, ca o joacă, ca nu știu. Erau niște chestii care era de moment, nu era să implici financiar, să-și facă case copii, știi? Era ceva rapid și eu atunci nu prea simțeam că, na, era la cântat, venea acasă, păi am dormit sau știi, erau niște lucruri normale și eu le credeam. Bine, le credeam în ghilimele că vroiam eu, că dacă stau bine să mă gândesc, dacă eu accept la cineva o discuție și zic ca el, zic așa că vreau eu, dar poate eu în adâncul sufletului eu simt că nu e așa, dar ca să-i fac, să-l fac pe omul respectiv să creadă cineva, zic ca el, dar fac ca mine, știi? Dar el în perioada când voi erați împreună trăia exclusiv cu tine, avea mai multe case? Nu. El a stat consecutiv cu mine în casă, pleca la cântat, se întorcea în același apartament. Am stat... Deci, la început, Guța a fost cu mine un om foarte... Și, în general, referitor ca om, virgulă, în casă, este un om foarte, foarte, cum să zic eu, familist în casă, e bucătar, îți oferă respect la femeia cu care trăiește. Așa mi-a oferit. Deci, practic, tu, venită dintr-o relație violentă, ai descoperit liniștea alături liniștea, de Nicolae Guța. Liniștea alături de el. Un om foarte cumpătat, un om foarte calculat, un om foarte asumat din toate punctele de vedere. Adică, mă, dacă sunt bărbat, sunt asumat. Nu numai să mă scuzi publicul, nu mai împat. Când ești bărbat și porți curea, păi fii bărbat, nene, din toate punctele de vedere, dacă vrei femeie. Că nu poți să fii bărbat doar că stai tu cu o femeie în pat. Atunci nu mai ești bărbat, ești un fel de masochist. Tu spuneai că la un moment dat ai simțit că el face lucruri, le-ai acceptat, deși le-ai simțit, l-ai lăsat să creadă ce vrea el, dar când ai simțit că ceva grav se întâmplă în relație? Atâta timp cât eu n-am fost deranjată de lipsuri mari din casă, el să plece, adică să stea cu altcineva sau să simt eu cum am simțit aici, cum s-a simțit când a fost vorba de telenoveli cu Banana și cu Biocar, până atunci n-am simțit lucrurile astea. Adică ceva intens, era ceva, cred că făcea el pe... Femeia întotdeauna are al treilea ochi în frunte și simte bărbatul de lângă el, ea. Femeia care vrea este cel mai mare investigator de ăsta. Simte, adică simte cu sufletul. Primul moment cu care eu am făcut contact cu tine a fost cu tine într-o ambulanță aproape leșinată. Acesta e prima ta apariție cumva la televizor, printre primele. Aici era realitate sau ficțiune? Când realitate. Ați început? Aici era realitate. Da. Deci de aici au început să apară problemele real. Da. Atunci, unii ne-am întâlnit noi, cred că avusesem o cădere de calciu ceva, nu mai știu, tot așa m-am certat. De ce ați simțit nevoia să veniți la televizor? Să vă spuneți problemele. Nu, prima oară am venit sincer, sufletești, pentru că eu nu știam de Guț, am auzit din ziare. Eu eram cu el în casă, eram luată, da, cu copil, cu familie, eram în casă. El a plecat în Germania ca să cânte la o discotecă. Și el nu mai răspundea la telefon. Și atunci a fost punctul de întrebare a mea și am zis, mă, zic, dacă nu răspunde, măcar zic să mă duc să văd pe unde, ce faci, știu... Că el mai avea o casă în Dămăroaia. Și când se plec spre Dămăroaia, zice portarul de la apartament de jos, uitați, doamna Narcisa Ziaru, a fost fotografiat domnul Guță cu o blondă din Germania, într-o discotecă. Și de aici a pornit adevărul și am zis, mă, dacă tot a făcut așa, mă duc acolo. Și acolo eu, într-adevăr, am făcut scandal, recunosc. Și atunci a aflat televiziunile, a venit și ne-a invitat, m-a invitat pe mine a doua zi. La Antenă am fost. Era emisiunea Drept la Țintă sau... La Acces Direct ai fost. Acces Direct, da. Și la Acces Direct ai avut prima apariție. Da. Te-a sunat Nicolae să te întrebe ce ai căutat la televizor? Da. Mi-a zis, nu trebuia să mergi la televizor, că nu trebuia. Și i-am zis, dacă tu ai făcut gestul ăsta necugeta, puteai să mă suni, băi, Narcisa, uite, s-a terminat, du-te în stânga, eu în dreapta, ne despărțim, dar o faci așa... Te duci și o iei pe una, unde a luat-o, în fine. Și ce ți-a spus?
Bine, azi că nu trebuia să apar la televizor, dar dacă acum, dacă tot ai apărut, ne-am făcut de râs, hai să ne facem până la capăt. Acum eu, sincer, vroiam, acolo aveam și, aveam și, cum să spun eu, dreptul de a da replică la tot ce s-auzea de Nicolae Guță, cu femei, cu una, cu alta, și eu mă simțeam confortabilă să-mi zic oful meu, dar nu era regizări atunci. Regizările au început greu și târziu, când am făcut niște contracte, bineînțeles, a fost altele la mijloc. Am observat în biografia ta un lucru. Tu deja erai mamă, l-aveai pe Alberto. Și spui la un moment dat că ai rămas din nou însărcinată și ai decis o întrerupere de sarcină. Da. Pentru că nu ți-ai mai dorit să mai aduci pe lume un alt copil al cărui tată să fie Nicolae Guță. O să te opresc aici să zic când a fost. Eu atunci avusesem o discuție cu Guță și am zis așa. Eu vreau, zic, să mai avem un copil. Iar mi-aș dori o fetiță. Și el a zis, dacă Dumnezeu dă, e binevenită. Sau binevenit, nu? Și nu știam chiar că-i pe bunii cu ea. Da, nu știam sigur. Și la un moment dat am auzit chestia că e gravidă, știi, că el îmi spunea că, na, ca orice bărbat, mă mințea, că se duce așa, că nu-i nimic adevărat, că, știi, balivernii de-astea. Și eu când am auzit că ea este însărcinată, eu atunci chiar aveam, nu știu, eram însărcinată într-o lună sau două, nu mai știu. Și am făcut testul, m-am dus la control și când am văzut că el face încă un copil, fiind cu mine în casă, și cu altă femeie, am decis să nu mai aduc pe lume un copil ca să nu-l chinuiesc. Pentru că nu avea sens. A fost, mi-a părut rău, îți dai seama că copiii trimiși de Dumnezeu sunt bineveniți, dar am făcut păcatul ăsta, ce să fac, și îmi pare rău, dar asta este. Dar ce s-a schimbat atunci în gândirea ta, având în vedere că Nicolae, câți copii are? 12? Acum 6? Are 12 acum. Cu 6 femei? Nu, adică, știu dacă 6. Ce s-a schimbat în gândirea ta atunci? Pentru că el avea foarte mulți copii și atunci. Foarte mulți copii, foarte multe soții. Ce s-a schimbat în mintea ta atunci? Treaba a fost în felul următor, că la noi, la țigani, e altfel, știi, gândirile. Asta zic, vreau să-mi explici. La romi este așa. Deci eu cu Guță i-am zis, Guță, tu mai ai copii, ai nevesti, în fine, ce ai tu, ce ai avut? Adică nu vreau să intervin eu pentru că nu are rost. El m-a luat pe mine și mi-a zis așa, Narcisa, eu jur pe ce s-a jurat el familie că cu aceste femei nu am nicio legătură decât strict pentru copii. Nu am cu ele întâlniri de altă natură decât strict problema copiilor. Și la noi, la țigani, bine, și la români, dacă ți-ai dat cuvântul sau te-ai asta, trebuie să... Adică nu poți să minți. Toată lumea mințim, pe toată lumea mințim, dar pe Dumnezeu nu. Și el a luat niște jurăminte, în fine, cum e la noi. Și l-am crezut. Și într-adevăr, mi-a arătat faptic, el a stat cu mine în casă 2 ani și ceva, 3 ani, care nu a mișcat în front, adică numai cu mine. Mergea la cântat și acasă. Eu eram sigură că eu sunt o femeie foarte cu minte. Și aici fac o paranteză. Sunt o femeie cu minte. Nu-mi place să umblu cu bărbați. Nu-mi place să umblu în cluburi. Nu-mi place să umblu din nebună. Îmi place să fiu în casa mea, la locul meu, cu copilul meu, cu familia mea, cu bărbatul meu. Mă refer când eram cu el. Eu sunt de atâția ani singură care eu puteam să-mi refac viața. Alte femei să despărțesc la un an, doi, să căsătoresc, să mărită. Dar nu-ți doreai un soi de siguranță? Să stai în casă cu cineva care nu știi sigur dacă o să rămână cu tine? Nu punea o presiune pe sufletul tău? Nu punea presiune pentru că Guță îl vezi așa că umblă și ce a făcut, dar el în casă cu mine s-a purtat foarte frumos. Când am zis foarte frumos, foarte frumos. Deci Guță pe mine nu mă lăsa nici măcar mâncare să-i fac, mă crezi? Guță îmi făcea el mie să mănânc.
nu numai astea, și niște gesturi care pe mine m-a atins la suflet. Într-adevăr, Guță este un om afemeiat, a fost, poate acum nu mai este, dar referitor la partea lui ca om, este un om la locul lui, cu minte, respectos cu femeia cu care trăiește, o respectă, îi arată adevărata ei valoare, femeia de lângă el, el o pune în valoare. Ceea ce nu s-a întâmplat la televizor. Ceea ce la televizor cu mine n-a făcut, dar în viața noastră reală, pe mine Guță m-a pus pe un drum foarte frumos și mi-a arătat tot ce a fost mai frumos în viața mea și ce a făcut Guță pentru mine trebuie să recunosc, că n-a făcut nimeni. Nici părinții mei n-a făcut ce a făcut acest om pentru mine. Când vă decideți la presiunea televiziunilor să introduceți fără să vă dați seama și să vă erodați și mai mult relația, scenariile în viața voastră? Te referi ce a fost în anterior? Da. Adică tu ai prevăzut că faptul că vei accepta aceste scenarii la televizor vor destrăma relația? Nu, n-a destrămat relația. Eu la început am vrut într-adevăr să-l despart, recunosc. Mergeam intens zi de zi ca să-l despart, recunosc lucrul ăsta. Că într-adevăr eram geloasă, na, ce să zic. Și am zis, mă, dacă eu mă lup, zic, poate femeia își vede de treaba ei, pleacă și îl lasă pe Guță să stea cu mine. Bine, eu nu l-am ținut cu japca pe Guță, vreau să înțeleagă toată lumea care se uită, pentru că n-ai cum să ții un bărbat cu japca, nu dacă ai un copil, dacă ai 10, că s-a specificat. Totuși, nu sunt eu cea mai frumoasă, dar totuși mă mândresc cu mine, nu sunt o femeie chiar așa să nu-i fi plăcut o Guță de mine. Dar când propunerea de la cine a venit de a apăra la televizor cu o poveste, practic? Propunerea de la el sau de la televiziune? Propunerea n-a apărut nimeni. Televiziunile m-a abordat pe mine. Când nu eu pe Nicolae. Când am făcut scandalul, ți-am zis. Atunci m-au abordat multe televiziuni la mine la scara blocului. Mă așteptau acolo. Pentru că eu, în timpul ăla, eram foarte pornită pe acea femeie din viața lui. Vreau să-i despart. Ai înțeles? Și după ce a intervenit asta, a trebuit să fac un contract cu televiziunea și eu trebuia să-mi onorez invitațiile pentru că luasem niște bani. Ai înțeles? Și am îmbinat și un pic utilul cu certurile, cum să zic, să mă fac înțeleasă. Eram și plătită, dar totodată îmi spuneam și oful meu, pe bun original, ceea ce trăisem cu el. Și referitor la câte o caterincă, că eu sunt de felul meu, îmi place să fac caterincă în viața mea de zi cu zi, a fost și regizări la caterincă, la, eu știu, o vorbă aruncată aiurea, dar 50% a fost pe bune, m-a înșelat. La un moment dat voi apăreați diferit. Da. Unul pe o canapea, unul pe altă canapea. Da. Și bifați cumva două televiziuni, două contracte. Adică aduceați amândoi banii în casă. Da. Când vă întâlneați acasă, erați pur și simplu prieteni? Când după ce vă certați 2-3 ore la televizor? Da, că Guță este și un om carismatic și glumeț și eu la fel. Eu sunt o fire glumeață de felul meu și el la fel. Și îți dai seama, în sufletul meu intervenea ura aia că a atins alte femei. Să fiu și sincer, da? În sufletul meu, să derula niște filme, niște scene, măi, fost cu aia, cu aia, nu mai. Și eram de acum, noi eram ca niște, cum să zic, el a văzut că eu nu mai eram atrasă de partea, știi ce zic? Și el mi-a zis, băi, Narcisa, dar tu de câte ori într-un cas te faci că sforăi, că tu nu sforăi, ca să nu mă vezi că vin. Adică evitam niște chestii de contact amândoi, înțelegi? Făceam mâncare, râdeam, vorbeam, dar tot era până într-un punct. În ultima perioadă, venind din partea mea, a recunoscut și el odată la emisiune, că într-adevăr eu nu mai aveam sentimentul ăla care l-aveam înainte, pentru că mă gândeam, mă, a fost cu aia, ca femeie te răcești. Deveniseți prieteni, da. Colegi de platou. Colegi de platou și de cameră. Aceste planuri pe care le făsați la televiziuni, la un moment dat, seara ai fost la o emisiune, iar a doua zi, toată țara a asistat cum mascații te-au ridicat. Da. Este vorba despre un incident cu o fată pe nume Mădălina, peste care se spune că tu ai intrat, ai agresat-o.
O să vreau să-mi spui ce s-a întâmplat acolo, pas cu pas, dar înainte de toate. Aș vrea să înțeleg, înainte de a-mi spune tot incidentul, dacă atunci când ai plecat de acasă către ea, a fost pentru că îți doreai să faci asta sau te-a luat valul a ceea ce se întâmpla la televizor? Ai mai făcut distinția între realitate și scenariu de la TV? Am fost un pic agitată și foarte nervoasă că seara mi-a înjuraseră copilul, Mădălina. M-a sunat telefonic și mi-a înjurat foarte, foarte urât pe Alberto. Deci aici trecem în planul real, real, al vieții voastre reale. Mi l-a înjurat pe Alberto și eu nu am acceptat lucrul ăsta, pentru că eu sunt o femeie care nu sunt eu viteaza lui Ștefan cel Mare, dar sunt războinică eu. Pe mine, dacă m-a înjurat un străin, du-te! Când mi-a înjurat copilul meu, cu mine nu știu ce se întâmplă, deci eu nu reacționez când vine vorba de copilul meu. Pe mine poți să mă înjuri, să-mi faci ce vrei, dar nu mi-a înjurat copilul. Și seara m-a înjurat și a mai pus vreo două, trei pițipoanci de astea, teribombi de astea, să mă înjuri, știi, cu număr privat și pe băiat. Și băiatul meu dormea cu capul pe mâna mea și m-a sunat și eu am răspuns și a auzit copilul. Și băiatul a început să plângă în pat. Și am început și eu să plâng și atunci s-a derulat în mintea mea o răzbunare pentru băiat. Deci eu nu m-am dus să mă răzbun, să înțeleagă toată România asta. Nu m-am dus să o bat pe Mădălina pentru că trăia ea cu Guță. Nu, când luasem de acum inima în piept, vreau să mă retrag, vreau să renunț, dar nu și-a dat pace și mi l-a înjurat pe Alberto. Și dacă ne aude toată țara, cred că îmi dă dreptate mie, totu-i până la copii. Și eu când am văzut că sunt înjurată de copilul meu, atunci s-a derulat în mintea mea războiul. Și am căutat să mă duc să o găsesc ca eu să-i aplic o corecție. Am plecat nervoasă. Ajunsă, ce s-a întâmplat? E, nu mai intru chiar în detalii, în fine, nu... Ce s-a întâmplat, știi, a fost, dar nu are rost să mai povestesc chestiile astea, că nici nu vreau să intru să mă întorc în trecut. Eu am intrat peste ea, într-adevăr, atunci, am bătut-o, ce am făcut, i-am dat 3-4 palme, atât, și am fost dată la poliție ca și cum aș fi tâlhărit-o. Asta vreau să te întreb. Ei și furat bunuri, pentru că la un moment dat în plângere exista o plângere și de fur de bunuri. Nu, eu nu aveam cum să fac așa ceva, că eu eram cu multe chestii pe mine, deci am avut foarte mult aur eu, nu că mă laud, dar eram plină de aur, nu-mi permiteam eu să iau ei un lănțic cât un fir de păr. Dar așa a fost situația, că eu i-am zis de un inel de aluguță, de nuntă, că trebuia să fac o nuntă, nu știu cum, și el a aruncat pe pas și ineluțul ăla, un ineluț și asta. Și eu, într-adevăr, eu în mintea mea a fost că inelul e de logodnă, dar nici de cum să mi-l asum ca lucru furat. L-am cerut și el a dat. Și de aici a pornit lucru că eu l-aș fi tâlhărit-o, înțelegi? Și după aia a venit mascații. Și mi-a zis că am tâlhărit-o, dar eu mi-am spus exact ce spun ții, toată realitatea cum a fost. Și pentru treaba asta am fost condamnată la 4 ani și jumătate de pușcărie, am făcut 4 zile în arest și eu atunci am fost terminată de viață, îl vedeam numai pe Alberto în fața mea, nu vedeam altceva decât figura lui copilul meu și am făcut un fel de, nu știu ce a fost aia, depresie, cred, tremuram toată, nu puteam să stau. Deci nu mâncam decât apă și cafea. Și eu atunci, ce să zic, tot Dumnezeu m-a salvat. Că am fost pe punctul de a ceda psihic. Și a venit doctor acolo, în fine, ce mi-a făcut, nu mai știu, că nu mai judecam, de îl vedeam pe Alberto și plângeam cu o pernă în brațe. În fine. Și pentru treaba asta, la 4 zile a fost un recurs și am povestit exact ce spun și ții, că a fost totul din gelozie. Nu m-am dus cu intenția de a-mi asuma bunurile nimănui, pentru că nu aveam nevoie. Și vreau să mergem un pic mai ușor. Tu te-ai așteptat să vină mascații la tine la ușor? Nu, dar pentru că a fost prea televizat cazul nostru
Și poliția a vrut să arate că se implică, dar nu eram eu femeia care să-mi asum bunurile al cuiva, pentru că nu lipsea nimic. Și când ai ajuns în arestul central, sunt foarte puțini care au ajuns acolo. Ne poți descrie un pic senzația ta pe care ai avut-o când ai ajuns acolo? Groasnic, n-am cum să explic în cuvinte. Ce ai văzut acolo? Cum e lumea de acolo? Lumea cu mine, lumea în general, persoane reținute s-au purtat frumos. Cine s-a purtat urât a fost o doamnă de asta polițistă care spunea, ai, ce te crezi aici la hotel? Făcea mișto, știi, de 4 stele și mă lua așa la mișto, știi, și se vedea holurile urâte. Na, urât. În rest, da, nu pot să zic că a fost bine, dar nici nu rețin prea multe, decât știu că eram foarte, foarte disperată după copilul meu atât. Ce trebuie să înțeleagă oamenii e că tu, în momentul în care ai ajuns la arestul central, nu aveai de unde să știi că nu o să stai 4 ani de zile. Corect. Și probabil că acest gând că 4 ani de zile... Nu, dar nu știam din prima că o să am 4 ani. Asta pe parcurs, eu m-am judecat în libertate 2 ani de zile și a fost prea televizat cazul nostru, că nu am fost eu acea hoață așa, să mă duc eu să fur, să fac, că nu-i stilul meu. Dar a fost, cum să zici, prea viral a fost în televiziuni, online, peste tot, pe Facebook. Și legea a vrut să-și arate că își face, că face dreptatea. Dar nu era o dreptate care să-mi asum eu ceva, niște bunuri de la o persoană străină. A fost, am căzut acolo, că așa a fost situația. Când a ieșit, țin minte acea imagine cu foarte multă presă, te-am văzut schimbată. Speriată. Speriată, da, m-am speriat. M-am speriat că credeam că nu-l văd pe Alberto și am făcut un fel de claustrofobie. Cobori în, e un subsol de la și eu nici acum, în momentul ăsta, nu suport spații mici de când am fost acolo. Simt că mă sufoc. Pentru că n-am făcut niciodată arest, a fost prima oară în viața mea și îți dai seama, na, n-ai de unde să-ți dai seama. Nu e aer acolo, nu-s geamuri deschise și eu am o problemă cu aerul, vreau aer în continuu. Eu cu Guța am stat și la bine și la rău. Nu am stat cu el numai când a fost bine. Și referitor la Mădălina, trebuie să-mi mulțumească și ar trebui să-mi roage de sănătate că datorită mie are acea vilă care o are acum. Pentru că ea nu avea vila aia. Ea știa ce avea sau ce n-avea, dar nu avea casă. În momentul când ea și-a schimbat, nu și-a schimbat, a recunoscut că nu îl furasem inelul și l-a dat de bunăvoie, atunci pe mine legea mi-a dat cu suspendare, da? Dar opțiunea ei, în schimbul acestor cuvinte, a fost o casă la schimb. Și eu atunci Aguță i-a dat vila care este în Popeșle Ordeni. Deci a existat un preț al iertării. A existat un preț, da. Guță, dacă nu m-ar fi iubit pe mine din suflet, sunt bărbați care iubește și cu sufletul pe o femeie și poate să-și facă separat și chestii care țin doar de chestia aia din pantaloni. Eu o zic sincer. Guță pentru mine a dat acea vilă. Asta vreau să intri bine în cap lui Mădălina. Că vila aia nu o avea dacă nu eram eu pus într-o postură ca eu să fiu arestată 4 ani jumate de pușcării mi-a dat. Am umblat 6 luni cu arest, cu foaia de detenții până mi-am făcut apelul la curtea de apel. Privind acum, retrospectiv, la tot ce s-a spus la televizor, tot serialul Narcisei, urcarea Narcisei la televizor, plecată din Focșani, ajunsă la televizor. Regreți ceva din ce ai făcut în acest serial? Știu unde regret eu cel mai mult și îmi pare rău. Îmi pare rău pentru ceea ce am făcut, că nu trebuia să mă implic, să mă murdăresc cu nicio suzetă din viața lui Guță, să o fi atins. Ăsta e regretul meu cel mai mare. Trebuia să-mi văd poziția mea de femeie, de doamnă, cum mi-a dovedit o Guță prin fapte și cum m-am simțit și cum mă simt, că eu într-adevăr sunt o femeie la locul meu, nu că mă laud eu. Dar despre ce vorbim? Sunt femeile din viața lui Guță care le știe lumea.
de aici și până sus. Deci nu are sens, înțeles, să îmi dau eu valoare, dar cine știe, cunoaște. Am luptat pentru familie, am luptat să aibă tată băiatul meu, să fiu cu bărbatul cu care am făcut copilul, că așa e normal și omenește, nu să-l schimb pe ăla, pe ăla, pe ăla, să iei la rând. Dar din nefericire, Cuța a avut parte și de femei de astea care le-a plăcut să schimbi bărbații ca hainele și l-a întors împotriva mea. Singura mea problemă și singura mea supărare este că, încă o dată repet, m-am atins de suzetele din viața lui. În rest, nu regret nimic. Din tot ce ai spus tu, am reținut un lucru și vreau să întreb dacă ai reușit. Ai reușit să-i oferi lui Alberto un tată? Lupta ta de la început? Da, Alberto are tată. Cum? Da, are așa cum ai vrut tu? Da, chiar îl iubești tatălui pe Alberto. E implicat așa cum ți-ai dorit tu? Este implicat total, sufletește, financiar total, este implicat și în cariera lui Alberto, este tatălui biologic Nicolae Guță, este implicat în carieră, în creștere se implică și el, în tot ce ține de copilul nostru. Aici îl felicit și chiar îi mulțumesc. Știu că aveai această frică constantă în anii trecuți. O aveam, da. O aveam pentru că, încă o dată repet, suzetele are un rol important în fața bărbaților, dar nu chiar în fața la toți. Sunt bărbați care se sucește așa după cum merge ceasul, știi? Rotund, rotund, rotund. Unii, nu toți. Și am zis, mă, dacă tot este așa prins de unele femei de astea care le place să bage în familii de astea bine strânse, am zis, poate mi-l întoarce împotriva lui Alberto. Dar Dumnezeu a făcut în așa fel ca tatălui să nu fie întors împotriva lui. Chiar am avut frica asta, recunosc. Dar Dumnezeu, cu ajutorul lui și, bineînțeles, și cu ajutorul, cum să mă exprim, și cum a gândit o Guță, că a zis, măi, copilul meu până la urmă, nu are cine să intervină între mine și fiul meu, nu? Nici o femeie, nici două, nici trei. Când e vorba de tată și fiu, nu mai intervine nicio femeie, eu așa cred. Financiar vă ajută? Financiar, eu nu îmi permit, nu am nevoie să mă ajute pe mine financiar, dar ce ține de Alberto o să implică. Îmi spuneai că or să cânte amândoi. Ți-ai dori să-i nu, vezi? Nu, chiar cânt acum amândoi, cânt împreună cu Alberto, îl ia după el la evenimente, îl ia la petreceri. Tu ți-ai dori să-i vezi cântând amândoi? Da, asta a fost visul meu de o viață și chiar am realizat că prima oară când i-am văzut pe amândoi pe scenă, tot așa am văzut pe rețele de socializare și chiar am avut un sentiment foarte plăcut. Și mă simt fericită, dar cariera lui Alberto, încă o dată repet, dacă o are asumată și cum o are el, cariera muzicală este și datorită mie, că eu, bine, și talentul lui nativ, nu pot să nu recunosc, dar și eu ca mamă m-am implicat total în cariera lui muzicală. E adevărat că la un moment dat Nicolae Guță a vrut să dea în judecată pe tine, ca mamă? A vrut să-ți ia copilul? Aici a fost niște chestii scrise așa, nu știu din ce s-a auzit, dar el niciodată nu a încercat să-mi ia copilul pentru că n-avea cum. Copilul meu, ți-am mai zis, este legat de mine și în momentul ăsta, sufletește. Copilul meu mă iubește din suflet și eu la rândul meu îl iubesc mai ceva ca orice pe lumea asta. Copilul ăsta este totul pentru mine. Nu te-am întrebat despre Bogdan, tu ai un copil sau mai mulți din prima Eu am încă doi băieți. Cei doi băieți ai tăi, care au decis și ei să vină la televizor. Da, dar acolo au fost niște îmbârligătorii. Când spui îmbârligători? Sunt un om simplu, asumat. Dar eu în jurul meu eman la unele persoane care se cred inferioare mie, invidie. Și chiar din familia mea. Au invidii pe mine. Și a fost acolo o adunare de familie, o îmbârligătorie, băi, du-te și vorbește așa de măta, că, în fine, chestii de genul ăsta. Dar nu intru în detaliile astea, pentru că eu m-am retras, eu am viața mea acum retrasă de foarte multă lume și îmi văd doar de copiii mei și de mama mea.
Ai reușit să faci pace cu ei? Cu copiii tăi? Din prima căsătorie? Eu am făcut pace întotdeauna cu ei, dar ei fiind puțin mai slab de îngeri, au crezut în vorbele unor oameni care i-au vrut să-i întoarcă împotriva mea. Dar ei, fiind copiii mei și o mama lor, sângele apă nu se face și ei nu poate să fie niciodată contra mea. Ei mă iubesc, ei totuși sunt copiii mei, mă iubesc pentru că are și ce să iubească. Are o mamă cu demnitate, are o mamă care asumată. Mi-am păstrat poziția mea chiar dacă nu mai sunt cu Guță de foarte mulți ani. Nu m-am dus să mă mărit, să-mi caut bărbat, să mă îndrăgostesc cum face alte femei. Te lasă bărbatul și la o lună sau poate și cu bărbatul în casă au amanți. Hai să o dăm pe aia bună. Multe femei au bărbați în casă și au și câte 2-3 amanți. Să știe ele care sunt. Dar un lucru probabil că foarte multă lume se va întreba, având în vedere că atâția oameni depind de tine, copii, mamă, cum îți câștigi banii tu? Fac mai multe chestii referitor la reclame, online, odată. Îmi câștig bani și dintr-o reclamă care fac la cineva, o reclamă la modul, nu știu dacă e neapărat reclamă, na, pe rețele de socializare. Am acum un mic salon deschis de curând la Focșani. Pentru 3 scaune am frizerie, mai am câștig și de acolo. E la început, abia am deschis-o. Și ce să zic, ți-am mai zis, mai fac și TikTok și de acolo mai ies 2-3 bănuți. Narcisa, ne-am apropiat de final. De fiecare dată când vine cineva aici, nicio întrebare nu rămâne nespusă. Mi-a rămas ceva în minte. Am văzut, vreau să te întreb dacă poți să-mi răspunzi. Am văzut câteva semne ale tale pe mână. Da. De unde sunt? Semnele astea le am din, tot așa, când eram mai puștoaică, referitor la Ana Banana, când am fost cu scandalul, am avut un moment de pierdere, nu știu ce a fost cu mine și mi-am aplicat câteva chestii pe mână, dar îmi pare rău, astea o să le astup cu un tatuaj. Să văd urât, într-adevăr. Nu recomand nimănui să facă așa ceva. A fost un moment de pierdere, un moment de... M-am simțit pusă pe locul 2 din gelozie, îți dai seama și... Așa ți-ai temperat durerea? Da. Am fost pusă pe locul 2 și mie nu-mi place să fiu pe locul 2, mi-mi place să fiu pe locul 1. Dar cum te-ai oprit din a-ți face rău atunci? M-am oprit că, au intervenit niște vecini și, m-au oprit ei, într-un cuvânt. Și dacă nu interveneau ei? Nu știu ce se mai întâmpla, îți dai seama că eram foarte, foarte nervoasă și foarte pornit atunci eram. Dar totuși și lucrurile astea de nervi și de astea au avut un rol important, că uite, acum sunt calmă. Înțelegi? Nu mă mai aprind la orice chestii. Nu mai bag în seamă și pe TikTok când stau, este foarte multă lume care mă mai jignește, știi? Și eu acum iau ca atare că în viață nu poate să te iubească toată lumea, că n-ar fi corect să fii iubit de toată lumea. Și când ești iubit și dușmănit sau invidiat, atunci înseamnă că tu ca om transmiști ceva omul ăla frustrat de invidie și tu te vezi mai sus ca el, înțelegi? Te simți singură vreodată, Narcisa? Mă simt singură pentru că eu m-am retras din foarte mulți prieteni. Lumii care îi văd așa că își dau aerii și poate au fiții pe ei și talente și figuri. Eu am trăit cu Nicolae Guță, care omul ăsta a condus și conduce și el niște chestii. Adică are financiar, material, stă foarte bine. Dar el niciodată nu a fost fițos. El întotdeauna a fost modest. Și eu am învățat niște lucruri de la Nicolae Guță. Că în viață, chiar dacă ai starea materială bună și ești pe o poziție bună, trebuie să fii modest. Trebuie să ai figuri pe tine că, vai, cine ești tu, că am bani, că am case, că am mașini. Nu. Trebuie să-ți păstrezi bunul simț și caracterul. Că poți să ai bani să-i întorci cu carul. Dacă n-ai obraz, degeaba.
În iubire mai crezi? Nu. Never. De ce? Nu cred pentru că nu cred. Eu sunt o femeie foarte dificilă, adică dificil în ce sens? Că mi-mi place totul să fie perfect la un om. Și de unde să-l găsesc? Da, dacă Dumnezeu îmi va trimite în viață un om bun și să fie un om familist și să se încadreze în ceea ce vreau eu, de bine, dacă nu, asta este. Nu forțez nota de plată, nu caut, nu. Deci mai degrabă te vezi singură? Singură să am grijă de copiii mei, să fie ei bine sănătoși, să fiu implicat în tot ce ține de ei și restul las în mâna lui Dumnezeu. Da, la ora actuală sunt singură, nu am bărbat, nu am obligații. Cine dorește și cine mă vrea, e binevenit. Cred că ți-ai dorit totuși pe cineva, nu? Viața e mai ușoară în două. Mai facem și o glumă acum, că nu putem să stăm numai așa. Orice femeie își dorește pe cineva, dar să fii, ți-am mai zis, așa doar de dragul de a fi cu cineva și ăla să nu se încadreze în standardele mele, nu știu dacă am să bine, nici așa n-aș vrea. Înțelegi? Narcisa, dacă ar fi să o mai iei de la capăt odată, să mai tragi odată lozul, nu știu dacă a fost câștigător sau nu ăsta, dar să mai iei odată lozul, să o iei de la capăt în viața asta și ai putea tu să decizi ce schimbi pe aici, pe colea, ce ai face diferit? Pe ce drumuri ai apucat-o? Ai mai trăit ce ai trăit de data asta? Auzi, și să duci o viață prea simplisim, așa, cu de toate, să nu-ți bați capul cu nimic. La mine a fost și un fel de adrenalină. Ai înțeles? Mi-a și plăcut să fiu aici unde am fost. Și doi, ce să zic? N-aș schimba nimic referitor la familie. Tot copiii ăștia mi-aș fi dorit, pentru că iubesc pe toți trei la fel. Am trei băieți. O am pe mama mea, care o iubesc și o divinizez și mulțumesc că a fost alături de mine așa cât a putut ea și nu mai contează ce a urmat după. Ce să zic, îi mulțumesc lui Dumnezeu că doar Dumnezeu mi-a oferit drumul ăsta care l-am parcurs eu de când m-am măritat prima dată. El mi-a oferit un drum, zic eu, cât de cât bun. Narcisa, îți mulțumim mult că ai venit în oglindă. Și eu îți mulțumesc din suflet și sper că ți-am răspuns, sper, sunt sigură că ți-am răspuns doar din suflet și ai simțit lucrul ăsta. Și îți mulțumesc și eu pentru invitație și vă mulțumesc tuturor și telespectatorul care vor urmări această emisiune. Vă pupă, Narcisa, vă iubesc și urmăriți-mă în continuare pe toate posturile unde apar, pe TikTok, pe Facebook, pe etc. Vă pupă! Când un suflet se deschide și spune o poveste, noi trebuie să căscăm o ureche, să o ascultăm. Întotdeauna un suflet care spune povestea lui e cel mai sincer mesaj de pe lumea asta. Vă mulțumesc că a stat și azi în oglindă.